Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Astăzi avem mai multe știri foarte, foarte importante, atât din presa internă, în care, bineînțeles, ne vom ocupa de partea de proteste, de decizia BEC de ieri, de anulare a candidaturii lui Călin Georgescu și urmările acesteia, și vom discuta despre mai multe subiecte importante de pe fronturile din Ucraina, între care faptul că SUA vor să afle disponibilitatea Ucrainei de a face concesii în favoarea Rusiei, despre faptul că Rusia a lovit regiunea Zaporojie cu bombe aeriene, continuând teroarea din weekend asupra orașelor și așezărilor ucrainene. Trump spune despre Ucraina ar putea să nu supraviețuiască fără ajutorul militar al Statelor Unite ale Americii, ar putea să nu supraviețuiască în niciun fel. Deep State publică noi hărți, rușii au capturat 2 așezări în regiunea Kursk. Vărul lui J.D. Vance a luptat pentru Ucraina timp de 2,5 ani, aproape 3 ani, ca parte a lupilor Da Vinci. Vedem foarte interesant ce spune acest văr, Nate Vance, despre ce a făcut J.D. Vance. Ucraina semnează un memorandum cu producătorul Iris-T de rachete și de apărare antiaeriană. Trump spune că SUA au reluat aproape schimbul de informații cu Ucraina și vom discuta, așa cum știm, despre toate aceste subiecte și vi le voi prezenta pe rând, așa cum o facem de obicei. În primul rând, acum discutăm despre, mi s-a părut o chestie foarte, foarte interesantă, un articol al domnului Papa Hagi, un articol foarte bun, după părerea mea, pe care vreau să-l împărtășesc cu voi. Ce spune Papa Hagi? Aici vocea Moscovei. Transmitem de la București pentru marele prieten al Rusiei, Mario Narval, principalul purtător de minciuni antiromânești, sluga marelui Elon Musk, un mare prieten al Rusiei. Și despre ce credeți că este vorba? Despre nenea acesta pe care îl cheamă Neamțu, Mihai Neamțu. A broadcast from Bucharest, especially done for Mario Naval, the great friend of our country and of course the great influencer on X. Today we have the distinctive pleasure, or rather the distinct pleasure, to welcome H.D. Hartman, the greatest analyst when it comes to foreign affairs from Bucharest. Welcome, sir. Thank you. Welcome back. Bun. Și ce legătură au toate aceste lucruri cu ceea ce s-a întâmplat ieri? Iată. Mesaj de instigator al lui Horațiu Potra: mergeți la București cu parul, cu furca, cu coasa, cu toporul, cei care au arme, adică arme de foc se referă aici, bineînțeles, să iasă cu acele arme. Potra, de la distanță de mii de kilometri, de undeva de până Dubai sau de până Orientul Mijlociu, pentru că nu știm exact unde se află acest om. Ia să vedem ce și cum a instigat nenea ăsta. Horațiu Potra, căutat de către autoritățile române, a lansat un mesaj pe grupul online al apropiaților săi, prin care le cere să meargă la București înarmați pentru a stopa lovitura de stat din partea globaliștilor. Mesajul a fost postat după ce BEC a invalidat candidatura lui Călin Georgescu la alegerile prezidențiale. Dar știm că Horațiu Potra a mai lansat mesaje și înainte de invalidarea candidaturii lui Georgescu și mai multe zile la rând. Grupul intitulat DRC, în care se adresează celor care au luptat în Congo și în care le cere să apere democrația prin orice mijloc. Oameni buni, niște mercenari care luptă pentru bani, nu au cum să apere democrația. Ei luptă pentru bani și pentru interese, atât financiare cât și de imagine. Și oamenii aceștia nu au cum să fie patrioți, după părerea mea, atât timp cât ei luptă pentru bani și vor să impună în
România să impună acest sistem rusesc, acest sistem totalitar, din care ei ar profita foarte mult, ar deveni, probabil Potra ar deveni un soi de șef al SPP-ului și ceilalți locotenenți ai lui ar trăi foarte bine. Noi am trăit într-o dictatură puturoasă, deci nu au cum să facă aceste lucruri din patriotism. Dimpotrivă, după părerea mea, ei sunt niște trădători de țară pentru că servesc interesele Rusiei și știm foarte bine că Horațiu Potra este în legături cu Kremlinul de foarte mult timp, atât în Africa cât și în România a vizat anumite mișcări și destabilizarea României, așa că nu mai avem niciun dubiu că acest Horațiu Potra Prigojin, așa cum îi se spunea Prigojin de România, este în slujba unei puteri ostile, străine, a Rusiei. Ce spune Potra? Voi veți fi viitorul corp democratic al armatei. Și vedeți aici întregul mesaj delirant al lui Potra. Probabil l-ați văzut, nu o să intrăm în detalii, dacă nu l-ați văzut, îl vedeți aici. Știm doar și o să vă menționez faptul că Potra este dat în urmărire împreună cu fiul său și încă o rudă, după ce pe numele lor au fost emise mandate de arestare în lipsă în dosarul în care au avut loc percheziții la apropiații lui Călin Georgescu. Bun. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Intrăm puțin, că vreau să vă arăt ce s-a întâmplat după decizia becului, pentru că e foarte, foarte interesant și important de știut. Vedem aici că sunt violențe la sediul BEC, da? Știm foarte bine că s-au aprins anumite obiecte, s-a răsturnat o mașină, mașina celor de la Digi24, au fost răniți câțiva jandarmi și s-au operat niște arestări. Și vedem foarte bine că lucrurile de genul acesta se întâmplă atunci când și să vedem când se întâmplă. Pentru că e foarte important. Iată, oameni buni. Georgica Simion, ca să vedem întreaga știre, George Simion se scuză că nu a fost la protest și îndeamnă la violență, spunând, judecătorii BEC ar trebui jupuiți în piața publică. Interesant, nu? Până acum era un mielușel, dar iată, mielușelul a devenit și el, pentru că cineva care îl plătește i-a spus, băi, ieși la interval și dă și tu în România acum, că acum e momentul să faceți răzmeriță, să distrugeți statul de drept și democrația în România. Și cine altcineva decât șeful lui de la Kremlin, așa cum știm, acest individ, periculos și el, foarte periculos pentru că are un partid destul de mare care depășește 20%, a prostit foarte mulți români. Din păcate suntem o nație degenerată, cum spunea Petre Țuțea, care spunea că a fost întemnițat 7 ani de zile pentru un popor de, nu vreau să spun ce. Deci am devenit un popor degenerat, nu în totalitate ca norocul, dar o treime, așa cum au arătat rezultatele la ultimele alegeri prezidențiale și parlamentare. Da? Și ce spune nenea acesta? Președintele AUR, George Simion, a transmis un mesaj periculos în timp ce în centrul vechi avea loc azi noapte protestul susținătorilor candidatului Georgescu. Simion numește decizia BEC lovitură de stat și spune că cei care au comis-o, adică membrii BEC, ar trebui jupuiți în piața publică. Simion a postat acest mesaj video pe Facebook în care spune că nu este nimic în neregulă cu dosarul de candidatura lui Călin Georgescu. De unde știm, aș întreba eu. Dosarul este cât se poate de în regulă, cu semnăturile voastre, confirmă oamenii din Biroul Electoral Central
Ei nu au votat pe baza unor probe, ei au votat conform conștiinței, inclusiv judecătorii, adică nu au apreciat că dosarul este complet. Și vedem că s-a scuzat că vine de la Cluj și că n-a fost la protest. Asta este o lovitură de stat, trăim în plină dictatură, nu putem accepta așa ceva, mă rog, și toate nebuniile pe care le-a mai spus acest individ. Așa cum vă spuneam, după părerea mea, un individ deosebit de periculos, dar care, așa cum și Potra Horațiu, de la distanță, ar scoate castanele rușilor din foc cu mâna altora, adică a proștilor care au fost ieri arestați, care au rupt pavele și au dat în jandarmi, așa și Georgica Simion, de la distanță abeniță, dar eu sper ca lumea să se lămurească și de acest individ, care este persoana non grata atât în Republica Moldova, cât și în Ucraina. Oare de ce o fi? Pentru că, așa cum ne spun cei din Republica Moldova, acest om, George Simion, este un colaborator al FSB-ului, dacă nu chiar devenit între timp un spion și un agent de influență rusă în România.